Stimați elevi, astăzi vom încerca să intrăm în tainele istoriei muzicii și vom face cunoștință cu câteva epoci ale artei muzicale, începând cu cea mai veche, după cum vedeți, epoca antică. Să aflăm câteva lucruri. Cine citește? Hai! În această perioadă, muzica se dezvoltă în mari culturi. Principalele civilizații antice cunoscute: Mesopotamia, Irakul de azi, 4000 înainte de Hristos; Egiptul, 4000 înainte de Hristos; Creta, 1600-1100 înainte de Hristos; India, 2000 înainte de Hristos; China, 2000 înainte de Hristos; Iudeea, Israel, pe râul între Marea Moartă și pe râul Iordan, între Marea Moartă și estul Mediteranei. Așa. Anul? Anul 1250 înainte de Hristos. Persia, între Tigru și Indus; Marea Caspică, Golful Persic, Oceanul Indian, în secolul al VI-lea înainte de Hristos. Grecia antică, 1100 și 323 înainte de Hristos. Bun, hai să mai vedem o dată marile culturi, fără ani, da? Numai le citim. Cine? Da? Mesopotamia, Egiptul, Creta, India, China și Iudeea, Persia și Grecia antică. Bun, trecem mai departe. Cele mai vechi instrumente menționate în textele egiptene sunt chinor, asemănător lirei și chitarei. Aveți acolo în dreapta? Ugo, Ugab. flaut vertical, fluier. N-am o poză, dar vă dați seama ce... Hasostra, similar trompetei. Sofar, instrument de suflat confecționat din corp de animal, capră sau bebe. În temple erau folosite și cimbale, instrumente de percuție. Da. Avem acolo în poză o liră, prima, cea cu... Da? Și o harpă veche, așa cum era în vechime. Astăzi harpa a evoluat foarte mult, dar aici avem strămosul. Care era ca un fluier? Ugabul. Care era instrument de percuție? Cimbale. Cimbale, foarte bine. Ce semăna cu chitara? Chinor. Da? Mai departe să vedem ce s-a mai petrecut în antichitate, din punct de vedere al muzicii. Tragedia antică. Citește tu mai departe. Un rol important în avea construirea amfiteatrelor care permiteau reflectarea sunetelor pe public și amplificarea lor prin diferite mijloace. Fundaluri în spatele scenei, vase mai rezonatoare de bronz sau teracotă, montate cu gura spre scenă în nișe practicate în gradeni. Adică această scenă avea pe fundal niște vase mari făcute din lut sau din teracotă. Ce e teracota? Aveți și voi teracotă, da? Deci un fel de lut lustruit, da? Dat cu lac, care aveau așa formă încât sunetul intra printr-o deschizătură și se amplifica. La ieșire sunetul era amplificat. N-avea microfon pe vremea respectivă, dar să știți că sistemul era foarte inteligent. Și, deci vase mari rezonatoare. Ce e agradenă? Zice acolo, cu gura spre scenă, în nișe practicate în gradele. Locul unde stau spectatorii. Deci, bucăți de locul unde stau spectatorii se numește gradenă. Da? Acolo aveau deschizătură aceste vase. Spre spectatori. Actorul interpreta în dreptul unei nișe, da? Și tot asta se ducea în gradenă, tot sunetul respectiv, ca să fie amplificat. Ce vedem aici? Hai, cine e în față să citească? Te rog. Teatrul antic Herodes Anticus de la Atena găzduiește din iulie până în septembrie un festival impresionat, spectacole de operă și balet, concerte simfonice, multimedia, loc. Deci, și așa mai departe. Și altele. Ei, acest teatru antic se păstrează de atunci, din vechime. Atena fiind capitala Greciei, da? Și iată că încă mai este folosit și în zilele noastre. Mai departe. Tragediei antice. Intrarea
corului era însoțită de o muzică de flaută. Componenta muzicală a tragediei cuprindea deopotrivă cântul vocal, solistic și în grup, la unison, și cel instrumental. Instrumentele menționate în descrierile antice erau aurostul, flautul simplu și dublu, lira cu 7 coarde, citera, crotale. Da. Deci, muzica era o componentă importantă a tragediei antice. Da? Spectacolul antic se numea tragedie antică. Intrarea corului, corul era unul din personajele spectacolului. Se făcea pe muzică de flaut. Știți teoria flaut? Cum are sunetul flautul? Cald, rece, ascuțit. E o muzică caldă, da? Așa. Deci corul intra și cânta solistic sau în grup, dar cântare la unison. Noi cântăm la unison? Sigur, la unison cântăm, nu pe voce. Da. Instrumente erau cele menționate acolo, lira cu 7 coarde, da? Un instrument foarte frumos. Da? Și altele. Ce observăm? Ce reprezintă pozele? Două măști. Hai să citim ce scrie acolo, te rog. Măști din teatrul antic, Purtate de actori și membrii corului în timpul spectacolului antic. Deci actorii nu aveau, erau cu fața acoperită, da? Nu erau descoperiți, cum sunt în zilele noastre, da? Machiați și descoperiți. Purtau măști, atât actorii, cât și coriștii. Și vedeți că este o mască tristă și o mască veselă, în funcție de personaj. Care sunt cele două civilizații antice din anii 4000 înainte de Hristos în care se dezvoltă muzica? A. Mesopotamia, Egipt. B. Hindu și romani. Care răspuns e bun? A. Adică? Mesopotamia și Egipt. Foarte bine. Întrebarea a doua. Altcineva? Mădălina. Alte două civilizații antice, propice pentru dezvoltarea artelor, dar în secolul 4-1 înainte de Hristos. Adică? Asiria, Asiria, Persia, Grecia. care e bun? Persia și Grecia. Persia și Grecia. Foarte bine. Întrebarea 3. Da, te rog? Instrumente asemănătoare lirei și chitare menționate în textele egiptene. A. Chinos. B. Block float. A. Chinos. A, foarte bine. 4. Da? Hasostra era un instrument grecesc antic similar vioarei și B. Trompetei. Foarte bine, foarte bine. Trompete, așa este. Mai departe. 5. Cine citește? Da? Spectacolul secret din Grecia se numea A. Comedie, B. Tragedie antică. B. Foarte bine. B. Tragedie antică. Întrebare 6. Încerci? Haide. Spectacolul artistic Spectacolul sincretic antic se desfășura în amfiteatru artistic antic și în amfiteatru medieval. Unde? A. Adică amfiteatru antic. 7. Hai. Unul din voi. Da? Cum se producea aplicarea sunetelor? A. Difuzoare. B. Vase mai rezolatoare de bronz sau de vapotă, montate cu una specială, niște practicate în gradele. B. Adică vase mari rezonatoare de bronz sau teracotă, montate cu gura spre scenă, în nișe practicate în gradelă. Da? Mai departe, întrebarea 8. Da? În cadrul spectacolului antic, intrarea corului era marcată de A. Muzica de contrabas, B. Muzica de flaut, B. Muzica de flaut. Muzica de flaut, categoric. Foarte bine. 9. Hai, Florin. Componenta muzicală a Tragediei antice cuprindea cântul vocal și instrumental, da, orchestra simfonică. care din ele?
Adică? Cântul vocal și instrumental. Foarte bine. Întrebarea 10-a. Vezi acum? Dar mai mare? Nu vezi, că nu-i vezi. Hai. Măștile din cadrul spectacolului antic erau purtate de actorul și membrul corului, Actori și membrii corului. regizor și actor. Actori și membrii corului. Foarte bine. Înseamnă că v-a plăcut tragedia antică. Ați învățat câte ceva, da? Da. Vom continua lecțiile despre istoria muzicii și mergem la următoarea perioadă, și anume barocul, o perioadă foarte bogată din punct de vedere al muzicii. O să vedem că se dezvoltă multe lucruri care ajung și la noi, genuri muzicale care și astăzi se cântă. Și hai să vedem ce putem afla despre baroc. Florin. În muzică, barocul se face resimțit în perioada cuprinsă între anii 1600 și 1750. Muzica barocă se distinge prin trăsături manieriste pronunțate. Exuberanța, complexitatea, decorativitatea, alegorie, explorarea supranaturalului și a grandiosului, toate acestea combinate între ele. Ia să mai citim o dată trăsăturile manieriste. Da, te rog. Trăsăturile manieriste, exuberanța, complexitatea, decorativitatea, alegoria, explorarea supranaturalului și a grandiosului, toate acestea combinate între ele. Bun, ce înseamnă grandios? Măreț, foarte bine. Ce înseamnă decorativ? Ornat. Ornat. Înfrumusețat, da? Bun, hai să mergem mai departe. Să citim ce n-am citit. Haideți, da? Tonalitatea devine criteriul de bază al organizării micro- și macrostructurilor muzicale. Ce înseamnă tonalitate? Gamă. Da? Bun. Mai departe. Hai să vedem. Citește altcineva? Lupu Toma. Apare tema muzicală, adică o melodie de dimensiune relativă reduse cu structura proprie. Mai departe, Florin. Tema devine baza construcției melodice, ritmice, Arhitectonice. al creării muzicale. Construcția instrumentelor, mai ales cele de coarde, orga, clavecinul, cunoaște o evoluție spectaculară. Stop! Deci, tema muzicală înseamnă o mică melodie, da? O mică melodie cu structură proprie. Noi am mai ascultat teme muzicale, părți muzicale și v-am atras atenție. Iată, tema muzicală. Se repetă tema muzicală. E o melodie pe care o întâlnim din când în când în lucrare, da? Tema devine baza construcției melodice, adică a melodiei, a ritmului, cu ritm propriu, această temă, a arhitectonicii muzicale. Arhitectonica muzicală înseamnă modul de a construi în funcție de intervalele pe care le folosesc. Am să obțin o melodie mai ondulată sau mai puțin ondulată, cu un ambitus mai larg, deci mai înaltă, sau mai puțin înaltă, da? Construcția instrumentelor. Deci în perioada barocă vorbim despre instrumente noi, care au început să fie construite, mai ales cele de coardă. Orga, nu este orga electronică pe care noi o știm, este vorba de orga barocă, cea cu tuburi. Ați fost la Biserica Neagră din Brașov. Și ați văzut tuburile orgii? Da. Orga respectivă este construită din baroc, din perioada barocă, da? Și clavecinul. Clavecinul este strămoșul pianului. Vă povesteam eu atunci când am studiat despre instrumente că dacă pianul are principiul de corzi lovite, ciocanelul care lovește mai multe corzi, da? Clavecinul are principiul de corzi lovite. Da? Dar e tot cu clape, tot cutie, tot grup de coarde. Da? Mai departe, ia să vedem. Despre genurile muzicale din baroc. Cine citește? Da, te rog? Instrumentale cu formă strictă, suita, sonata, fuga, concertul, improvizatorice, preludiul, tocata, fantezia, polifonice, fuga, passacaglia, ciocona, omofonice, Coralul. Stop. Adică avem genuri instrumentale care la rândul lor se clasifică cu formă strictă, improvizatorice, polifonice și omofonice. Da? Deci,
genuri instrumentale cu formă strictă. Care sunt? Lupu Toma? Da? Suita, sonata, fuga. Și concertul. Da? Formele muzicale, instrumentale, improvizatorice. Care sunt? Da? Preludiul, tocata, partizia. Stop. Formele, deci genuri muzicale, instrumentale, polifonice. Care sunt? Da? Fuga, passacaglia, ciacona, Stop. Și mai avem ce? Da? corală. Adică genuri muzicale instrumentale omofonice. Și acestea sunt un exemplu, bineînțeles, coralul. Mai departe, trecem la genuri muzicale concertante. Tot instrumentale, da? Concerto grosso, concertul solistic, aria instrumentală. Și atât. Noi am studiat de curând concerto grosso, da? Ce am zis noi că este concerto grosso? Am împărțit? Orchestra. Așa, te rog, spune. Hai. Am împărțit orchestra în două și Începând să cânte pe rând aceeași? aceeași temă muzicală. Deci iată barocul mi-a oferit și tema muzicală și concertul grosso, da? Deci tema cântată când de un grup, când de al doilea. Altă temă, aceeași temă, da? Bun. Și trecem mai departe la genuri muzicale, vocale instrumentale. Ia să vedem. Hai, te rog. Religioase. Oratoriul, Tata. misa, coralul, concertul și himnul. Și de-a doua categorie, da? Laice, opera și cântata laică. Cantata, laică, nu e greșeală. Cantata se numește, da? Bun, deci ne luăm. Genurile vocal-instrumentale religioase sunt, Florin? Oratoriul, cantata, misa, coralul, Motetul. și imnul. Și genurile vocal-instrumentale laice sunt, da? Opera și cantata laică. Clar? Sunt denumiri un pic incomode pentru noi, dar ne obișnuim. Să vedem acum și despre compozitori reprezentativi. Da? Johann Sebastian Bach, născut în 1685 și decedat în 1750. S-a născut la Eisenach, în Germania, într-o familie ce descindea din câteva generații de muzicieni. Începe pregătirea muzicală la 5 ani cu studiul orgii baroce, o orga cu tuburi și devine un organist foarte apreciat. A compus un număr impresionant de lucrări de toate genurile muzicale, cu excepția operei Moare la Leipzig. Da, deci iată un model de viață. Începe studiul orgii la 5 ani. Voi ce faceați la 5 ani? Nu studiați orga sub nicio formă, da? Și este vorba despre orga barocă, cea cu tuburi, de care vă spuneam, există și la Biserica Neagră și nu numai. Și devine un compozitor foarte apreciat și în ziua de astăzi să știți că studiile muzicale sunt bazate pe operele lui Bach. A compus toate genurile muzicale în afară de operă. Da? Opera nici nu era pe genul. Mai departe, să vedem și un alt reprezentant. Georg Friedrich Händel, te rog. S-a născut în anul 1685 și a murit în 1759. S-a născut la Halle, urmează cursuri juridice, dar renunță la carieră și se angajează organist la catedrala din Halle. Muzica lui Händel prezintă o mare forță de atracție asupra publicului. A compus lucrări din toate genurile muzicale. Cea mai cunoscută este oratorul Messiah, moare la Londra. Așa. Iată, vedeți, el a făcut studii juridice. Deci trebuia să devină avocat, judecător, procuror, jurist, da? Ei, și uite că renunță în favoarea muzicii, angajându-se organist la catedrală, cum ar fi la biserică, da? Evoluează, îi place foarte mult, este foarte atras de muzică și începe să compună toate genurile muzicale. Cea mai cunoscută, bine că sunt și altele cunoscute și bune și frumoase, cea mai cunoscută este oratoriul Messiah. Oratoriul este un gen vocal-instrumental, se cântă cu soliști, cor și orchestră. Da? Vă recomand să ascultați, e foarte frumos. Ia să vedem ce am înțeles noi din toată lecția.
Și trecem la întrebări. Să le dăm un pic mai mari. Da? Eu. Tu. Hai. Care este perioada barocă în muzică? A. 1180-1291. B. 1600-1750. B. Bravo. Întrebarea a doua. Stai. Întrebarea a doua. Da? Recunoașteți câteva trăsături manieristice ale barocului. A. Exuberanță, complexitate, decorativitate, alegorie, exploatare supranaturalului și A. Grandiosul. B. Tragicomicul situațiilor. A. Foarte bine, foarte bine. A. Mai departe, întrebarea numărul 3. Eu. Hai. Care este criteriul de bază a micro- și macrostructurilor muzicale din baroc? A. Tonalitatea. B. Ritmul. A. Tonalitatea. Tonalitatea, foarte bine. Întrebarea 4, da? Cum se numea melodia de dimensiuni relativ reduse și structura proprie care apare în baroc? Conținut muzical, B. Temă muzicală. Conținut? Răspunsul corect. Temă muzicală. Tema muzicală, da, e adevărat. Eu. Răspunsul 5, da. Ce Întrebare. fel de instrumente se dezvoltă în perioada barocă? A. Instrumente populare, naif fluire. B. Instrumente de coarde, clavecinul, orga barocă. B. B. Orga barocă și clavecinul. Mai departe, întrebarea 6. Da? Care sunt genurile muzicale instrumentale cu formă strictă dezvoltată în această perioadă? A. Sulița, sonata, suita, sonata, fuga, concertul. B. Jazz, rock, romanța. A. Suita. Suita, sonata, fuga, concertul. Întrebarea 7. Hai, fetele, poftim. Care sunt genurile muzicale concertate, dezvoltate dezvoltate în baroc? A. Concerto grosso, concertul solistic, care e instrumental. B. Cântecul propriu zis, balada. A. Concerto grosso. Sigur că da. Concerto grosso, concertul solist, Icaria instrumentală. 8. Da, Florin. Care sunt genurile muzicale, vocale, instrumentale, laice, dezvoltate în baroc? A. Cântarea religioasă. B. Opera, cantata laică. B. Foarte bine. B. Mai departe. 9. Hai. Care este numele complet al lui Bach? Ludwig van Johann Sebastian. B. Johann Sebastian. Și 10. Da? Care este cea mai cunoscută lucrare compusă de Georg Friedrich Händel. A. Oratorul Mesiac. B. Oratorul anotimpurilor. A. Oratorul Mesiac. Și anotimpurile face parte din ceea ce a compus Händel, numai că nu era orator, era suită instrumentală. Bun. Se pare că v-a plăcut barocul? Da. Într-adevăr, este o perioadă artistică, din punct de vedere al muzicii, foarte bogat. Ia să vedem câteva lucruri despre renaștere. Cine citește? Da? Pe fondul unor profunde transformări sociale, politice, economice, culturale și religioase, este readusă în atenția arta antică. Arta antică. Ce știm de arta antică? Cum se numea? Teatru antic. Tragedia antică, așa. Genul muzicale din renaștere. Misa. Religioase. Religioase. Misa, motetul, madrigale spirituale. Laude. Da? Și? Laice vocale sau vocale instrumentale. Madrigalul. Chanson cu tipuri diverse. Rodeo. Rondo. Virele. Bergeret. Și balet. Balad. Cacea. Vilanera. Preludiu. Canzona. Gagliarda. Canzoneta. Toccata. Ricercar. Pavane. Alemande. Da. Într-adevăr, sunt niște denumiri care nu sunt la îndemâna noastră. Și ia să vedem ce se petrece în renaștere. Roxana. Se dezvoltă tehnica construire instrumentelor muzicale. Cei mai vestiți luthieri, constructori de instrumente erau cei din Italia. Familia Amati, 1550-1740, familia Guarneri, secolul al
secolul 17-lea, secolul al 18-lea, Antonio Stradivari. 1644-1737. Bun, și în dreapta avem ce imagine, ce reprezintă imaginea respectivă, da? Violina. Violina. Instrumentul care va cunoaște o ascensiune spectaculoasă în secolele 16-17. Și iată, în secolele 17-18 deja vorbim de vioară. Familia Amati, familia Guarneri. Și asta Ați auzit cumva de o vioară Stradivari în țara noastră? Este. Este și este foarte valoroasă și vă recomand să mergeți la un concert cu vioara Stradivari din țara noastră. Să citim și alte informații despre renaștere. Da, te rog? Primele mențiuni documentare despre o orgă mare instalată în Catedrala Westminster din Londra datează din prima jumătate a secolului al IX-lea. Al 10-lea. Al 10-lea, instrumentul avea 400 de tuburi și 40 de clape. Sursa de aer provenea de la 26 de mici buburi. Bun, citește. Hai! Giovanni Pierluigi da Palestrina, 1525-1594. Giovanni Pierluigi s-a născut în localitatea Palestrina. La 29 de ani, director de concerte la Villa d'Est. Creația este cu precădere religioasă. A lăsat posterități 100 mise, circa 108 mise, circa 600 motete, 42 de psalmi, 200 madrigale sacre și profane, 9 ricercari pentru orgă și așa mai departe. Devine violonist la curtea lui Vincenzo de Gonzaga, duce de Mantua, șef al muzicii de curte la Veneția, membru la Academia Degli Animosi și dirijor la Catedrala San Marco, Veneția. Monteverdi este considerat unul dintre creatorii genului de operă. În 1607 a compus opera Orfeo cu prilejul carnavalului de la Mantua. Compune 8 volume de madrigal gen polifonic, vocal la capello, cu text și caracter laic. Da, deci 8 volume de madrigal. Madrigal era un gen muzical, da? Ce artă este redusă în perioada... Readusă în perioada renașterii? A. Arta medievală. B. Arta antică. B. Arta antică, sigur că da. 2. Roxana. Recunoașterea reprezintă apogeul. A. Renașterea reprezintă apogeul A. polifoniei modale liniare, monodiei. Care din ele? A. Renașterea reprezintă apogeul polifoniei modale liniare. Întrebarea 3. Da. Genul muzicale religioase din renaștere. A. Liedul, doina. B. Misa, motetul. Lidul se citește. Deci, corect este misa, motetul. Bun, mai departe, întrebarea 4. Florin. Genul muzicale laice din renaștere. A. Cântecul de joc. B. Madrigalul, preludiul, tocata. B. Sigur că da. Madrigalul, preludiul, tocata. Cântecul de joc, de unde îl știm? E folclorul românesc. 5. Da? Cum se numesc constructorii de instrumente? A. Instrumentiști. B. Luthier. Luthier, sigur că da. Deci am învățat un cuvânt nou. Luthier. Mai departe, Mădălina, întrebarea 6. Care erau cele mai bune de instrumente? Vivaldi, Corelli, Armati, Guarnieri, Stradivari. B. Adică? Amati, Guarnieri, Stradivari. Bun. Eu. Un picuț. Așa. Tu. Câte tuburi și câte clape avea o orga instalată în Catedrala Westminster din Londra? A. 400 tuburi și 40 clape. B. 20 tuburi și 310 clape. A, adică 400 tuburi și 40 clape. 8. Roxana. Care este numele complet al compozitorului de Da? Da Palestrina?
Giovanni Pierluigi. Pierluigi. Orlando Giuseppe. Giovanni Giovanni Pierluigi da Palestrina. Bun, 9. Ia să vedem. Eu. Tu, hai. Ce rol important a avut Claudio Monteverdi cu privire la genul muzical opera? A. Este considerat unul dintre creatorii operei. B. Este considerat unul dintre potrivitorii operei. A. Adică? Este considerat unul dintre creatorii operei. Sigur. Și 10? Da? Care este prima opera a lui Claudio Monteverdi? A. Orfeu. B. Flaută fermecată. A. Orfeu. Și flaută fermecată a cui? De anul trecut. Mozart? Da? Mozart. Bine, deci am luat cunoștință și cu arta din Renaștere. V-a plăcut? Da.